Părinte, când ajunge omul la îndumnezeire? Atunci când vine înăuntrul său harul dumnezeiesc. Atunci are bucurie înăuntrul său? Are înăuntrul său nu numai bucurie, ci și multă dragoste, smerenie, mângâiere, siguranță. Are însușirile lui Dumnezeu și de aceea vine înăuntrul său harul lui Dumnezeu. Părinte, ce înseamnă Dumnezeul Dumnezeilor? Nu spune David, Dumnezei sunteți și toți fii ai celui preaînalt? Omul este plăsmuit după chipul lui Dumnezeu. Deci Dumnezeu este Dumnezeul Dumnezeilor, adică al oamenilor. Omul trebuie să se îndumnezeiască. Toți oamenii suntem după chipul lui Dumnezeu. Dar câți ne aflăm pe calea ce duce către starea cea după asemănare? Cu cât ne îndepărtăm de Dumnezeu, cu atât nu mai semănăm cu Dumnezeu, adică cu atât ne îndepărtăm de starea cea după asemănare. Pentru ca omul să se asemene lui Dumnezeu, trebuie să trăiască potrivit poruncilor lui Dumnezeu, săvârșind lucrarea cea lăuntrică. În felul acesta se curăță de patim și dobândește virtuți. Și atunci nu este doar după chipul lui Dumnezeu, ci trece la starea cea după asemănare, pentru că lucrează întrânsul harul lui Dumnezeu. Părinte, aș vrea să-l văd pe Sfântul meu ocrotitor. Eu aș vrea să te străduiești să legi prietenie cu Dumnezeu. Și cum voi reuși lucrul acesta? Prin ce își va îndrepta tânărul calea sa? Prin păzirea cuvintelor tale, spune la Psalmul 118. Dacă trăiești potrivit poruncilor lui Dumnezeu, te vei împrieteni cu Dumnezeu. Dacă suntem copii ai lui Dumnezeu, se cuvine să păzim poruncile lui. Când iudeii au spus, noi avem tată pe Avram, Hristos le-a spus, nu aveți părinte pe Avram, ci pe Satana, căci dacă ați fi fost fiii lui Avram, ați fi făcut faptele lui Avram. Părinte, ce înțelege Sfântul Isaac Sirul atunci când spune că Hristos nu cere păzirea poruncilor, ci îndreptarea sufletului? Din ce motiv a dat Dumnezeu poruncile? Oare nu pentru îndreptarea noastră? Păzind poruncile lui Dumnezeu, lucrăm virtutea și dobândim sănătatea sufletului. Lucrarea virtuții, spune Sfântul Isaac, este păzirea poruncilor lui Dumnezeu. Ava Isaia spune, omul are nevoie de o inimă vitează și mare ca să se îngrijească de păzirea poruncilor Domnului. Așa este. Pentru a păzi cu scumpătate poruncile lui Dumnezeu, este nevoie de bărbăție, de vitejie și de trezvie. De aceea, caută să afli ce anume îți lipsește și ce vrea Dumnezeu de la tine. Să cercetezi ce ai făcut și ce trebuia să faci, dar nu ai făcut. Să spui în sinea ta, bine, pe mine mă odihnește ceea ce fac, dar oare pe Hristos îl odihnește? Și să te lupți să faci voia lui Dumnezeu. Pentru cuvintele buzelor tale eu am păzit căi aspre, spune în Sfânta Scriptură. Valoare are virtutea pe care o dobândești în libertate, fără constrângere. Omul trebuie să simtă virtutea ca pe o necesitate, iar apoi să lucreze ca să o dobândească. Nu că Dumnezeu are nevoie ca noi să săvârșim voia Lui, ci noi avem nevoie să facem voia Lui ca să ne eliberăm de omul nostru cel vechi. Toată nevoința credinciosului trebuie să aibă drept țintă păzirea cu scumpătate a poruncilor lui Dumnezeu. Căutând omul să împlinească voia lui Dumnezeu, se apropie de el și atunci, fără ca să o ceară, primește harul dumnezeiesc, adică ia apă direct de la izvor. Părinte, poate fi cineva virtuos din fire? Cineva poate fi din fire simplu, iubitor de liniște, blând. Acestea însă sunt daruri firești pe care i le-a dat Dumnezeu și pe care el trebuie să le cultive pentru a le înmulți. Prin nevoința pe care o va face, va primi darurile duhovnicești, harismele Sfântului Duh. Înțelepciunea este un dar de la Dumnezeu sau o virtute
care se dobândește încet, încet prin lucrarea duhovnicească pe care o face cineva. Ascultă! Înțelepciunea este dar. Să spunem că tu nu ai acest dar, însă ai altul. Cultivând darul pe care îl ai, cultivi odată cu el și înțelepciunea, împreună cu alte virtuți, completând astfel virtuțile care îți lipsesc. De pildă, când cineva se nevoiește cu înfrânarea, cultivă totodată și tăcerea, trezvia, rugăciunea, înțelepciunea, etc. Toate virtuțile și toate patimile se cultivă. Depinde însă de lucrarea pe care o face omul. Dacă va cultiva virtuțile, se vor dezvolta virtuțile, iar patimile vor fi înăbușite. Dacă va cultiva patimile, ele se vor dezvolta și virtuțile vor fi înăbușite. Dacă le cultivă pe amândouă, se vor dezvolta amândouă și va ieși ceva amestecat. Ca să înțelegeți aceasta, gândiți-vă la o grădină care are și flori și buruieni. Dacă sunt cultivate buruienile, acestea vor crește, iar florile vor fi înăbușite. Dacă sunt cultivate florile, ele vor crește și vor înăbuși buruienile. Dacă sunt cultivate toate împreună, nu vei putea deosebi florile de buruieni. Pentru ca omul să sporească, trebuie să cunoască ce patimi are și să se străduiască să le taie. De asemenea, trebuie să cunoască darurile pe care Dumnezeu i le-a dat și să le cultive. Dacă le cultivă cu smerenie, repede se va îmbogăți duhovnicește. Dacă cineva lucrează duhovnicește, devine bun. Dacă rămâne nepăsător, devine rău. Am văzut suflete care, deși aveau un ogor roditor, fiindcă l-au lăsat necultivat, s-au umplut de tufe și de mărăcini, iar alte suflete, al căror ogor era plin de tufe și de mărăcini, l-au desțelenit și l-au săpat și s-a făcut roditor. La ce folos, dacă Dumnezeu ne-a dat un ogor bun, iar noi l-am lăsat să devină pădure deasă? Ce să ne facă Dumnezeu dacă în ogorul nostru ar putea rodi trestia de zahăr, iar noi suntem mulțumiți cu trestia de baltă și nu ne îngrijim să o dezrădăcinăm și să cultivăm trestia de zahăr? Din trestiile de baltă poți să faci numai coșuri, nu să scoți și zahăr. Dumnezeu va cere socoteală de la fiecare dintre noi, dacă a înmulțit sau nu darul pe care i l-a dat. Dacă cuiva i-a dat 5 daruri, acela trebuie să le facă 10. Nu este de ajuns să le facă 9. De aceea, pe cât poate cineva să se nevoiască cu smerenie și cu discernământ, ca să ia notă maximă, căci Dumnezeu va cere socoteală dacă a dublat talentul pe care l-a primit, dacă pe cei 2 i-a făcut 4 și dacă pe cei 5 i-a făcut 10. Prin urmare, orice talent care este dublat este răsplătit de Dumnezeu cu nota maximă, iar dacă cineva, din multă râvnă și nu din egoism, dintr-un talent va face 10, acest fapt îl va înduioșa nu numai pe Dumnezeu, ci și pe oamenii cu inimă de granit. Părinte, ce anume ajută la dobândirea unei virtuți? Însoțirea cu cel care are acea virtute. Căci așa cum, însoțindu-te cu cel care are evlavie, vei putea încet, încet să dobândești și tu evlavia, același lucru se întâmplă și cu toate virtuțile, pentru că virtutea celorlalți ne umple și pe noi de mireasmă. Când ne oglindim în virtuțile celorlalți și încercăm să le dobândim, ne zidim sufletește. Dar când ne oglindim în defectele lor, iarăși ne este de folos, pentru că defectele lor ne ajută să le vedem pe ale noastre. Pe de o parte, și darul celuilalt mă îndeamnă să mă nevoiesc ca să-l dobândesc, iar pe de altă parte și defectul lui mă face să mă gândesc dacă nu cumva îl am și eu și în ce măsură îl am, ca să mă nevoiesc să-l tai. Văd de pildă pe cineva că este harnic. Mă bucur de asta și încerc să-i urmez pilda. Văd pe altul că este sucit. Nu-l judec pe acel frate, ci caut să văd dacă nu cumva sunt și eu sucit. Și dacă văd că sunt, mă străduiesc să mă corectez. Însă, dacă văd numai virtuțile mele și defectele celorlalți, iar defectele mele le trec cu vederea
sau le îndreptățesc și spun, sunt mai bun și decât acesta și decât celălalt, s-a terminat. M-am scufundat. Oglinda noastră sunt ceilalți. În ei ne oglindim și ne vedem pe noi înșine, iar ei văd murdăriile noastre și noi ne spălăm prin pilda lor. Părinte, care sunt însușirile sfinților? Dragostea cu smerenia, simplitatea cu discernământul sunt însușirile sfinților. Dacă omul se silește pe sine cu discernământ să urmeze viețuirea sfinților, se sfințește și el. Vom fi ajutați mult în lucrarea pentru dobândirea virtuților dacă îi luăm drept pildă pe sfinți. Comparându-ne pe noi înșine cu sfinții, ne vedem propriile patimi, ne mustrăm pe noi înșine, ne smerim și ne nevoim cu mărime de suflet și cu râvnă dumnezeiască să le urmăm pilda. Nu avem nicio îndreptățire să nu sporim, atâta vreme cât avem rețetele sfinților și viața lor, pilda lor cea sfântă. Toți sfinții sunt copii ai lui Dumnezeu și ne ajută pe noi, copiii sărmani ai lui Dumnezeu, arătându-ne chipul în care ne putem izbăvi de meșteșugirile celui viclean. Prin cercetarea vieților sfinților, sufletul nostru se înflăcărează și este îndemnat să le urmeze pilda și să înainteze cu vitejie în lupta pentru dobândirea virtuților. Aceeași nebunie duhovnicească poate fi văzută la toți sfinții, doar că la fiecare apare sub alt chip. Vede dragostea pe care o aveau pentru Dumnezeu și astfel se aprinde înăuntrul lui dumnezeiasca râvnă de a-i imita. Părinte, câți ani trebuie să citească cineva sinaxarul zilei? Continuu, toată viața. Însă, oricât de multe s-ar fi scris în sinaxare, în realitate sunt puține, pentru că de la sfinți nu ne-a rămas povestită toată viața lor, ci doar o revărsare din prea plinul ei. Ar fi fost fără de minte sfinții dacă ar fi arătat cele pe care le-au trăit în ascuns. Sunt de ajuns însă și puținele lucruri pe care le cunoaștem din viața lor, ca să ne fie de ajutor, cu condiția ca acestea să ne străpungă inima pentru a le pune în practică. Părinte, mi se pare greu să fac ceea ce făceau sfinții. De pildă, Sfânta Singlitichia, ce asceza a făcut până la sfârșitul vieții ei, deși suferea de o boală cumplită. Și cuviosul Varsanufie, câți ani a păstrat o tăcere desăvârșită. În regulă, dacă vrei să-l urmezi pe cuviosul Varsanufie, încearcă cel puțin să nu vorbești atunci când ți se face o observație. Cât despre asceza Sfintei Singlitichia, văd și eu că nu poți să te nevoiești trupește atât de mult, fiindcă nu reziști, dar cred că poți să-i urmezi nevoința lăuntrică și la capitolul ăsta ai mult de lucru. Mă rog ca Sfânta să-ți dea puține din multele virtuți pe care ea însăși le avea.